Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul, dar și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba pentru voi pe parcursul acestei luni. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol, de tarot, desigur și în cea a talismanelor. Începând cu luna martie din acest an se deschide sezonul eclipselor și, după cum bine știm, eclipsele au un impact major în viața fiecăruia dintre noi. În primul rând, pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își va începe tranzitul prin Berbec în casa voastră a 12-a. Acest tranzit se va petrece în casa subconștientului, în casa inconștientului colectiv, în casa care ne vorbește despre izolarea individuală sau despre sentimentul de a fi izolat. Este casa unde noi ne autosabotăm, dar este și locul în care, atunci când ne retragem să ne regenerăm, ne putem conecta sau reconecta cu divinitatea. Este casa care ne vorbește și despre dușmanii ascunși, dar este în egală măsură și casa de unde noi ne redobândim puterea nelimitată pe care o avem. Mercur este planeta intelectului și a gândirii, iar Berbecul este semn cardinal de foc. Este cel care inițiază acțiunea, este energie brută, verbul a fi. Mercur în Berbec poate aduce discuții noi și foarte rapide, care se petrec în culise, despre care ceilalți nu știu, sau o comunicare cu cineva drag pe care doriți să o țineți acum doar pentru voi înșivă. Poate fi și recomandat ca planurile pe care le aveți în această lună sau gândurile pe care le aveți în această lună de a începe ceva nou să fie știute doar de voi, pentru că așa le veți materializa mai ușor. Pentru alții dintre voi poate fi oboseală acumulată din lunile anterioare. Pentru alții dintre voi poate fi surmenaj sau oboseală, dar de această dată psihică. Sau puteți să vă dați seama în acest context, în această lună, de oamenii care în public se autointitulează prietenii voștri buni, dar de fapt poartă o mască. Pe toți aceștia îi puteți demasca și puteți vedea de la depărtare adevăratele intenții în această lună. Mercur în Berbec clar vine cu niște idei noi, pentru care s-ar putea să nu îndrăsniți să faceți un următor pas. Și este în regulă, în această lună puteți analiza lucrurile, puteți să vă faceți un plan foarte bine structurat și puteți face pașii atunci când vă simțiți voi pregătiți, dar și suficient de energici pentru a începe ceea ce vă propuneți. Tot în această perioadă avem luna nouă din Pești, în casa voastră 11-a. Peștii sunt semnul spiritualității. Casa 11-a este cea a viitorului, a idealurilor înalte, a grupurilor sociale din care facem parte, a dorințelor noastre. Iar o lună nouă înseamnă noi intenții, noi direcții, angajamente noi, cunosc oameni noi, cu care în această viață am un sens și un drum comun, dar foarte spiritual. Mă pot acum conecta sau reconecta cu oameni care sunt aproape de sufletul meu, au intenții pure și iubire necondiționată pentru mine, pentru a păși într-un viitor mai sigur și mai stabil. Sau acum, cu ideile pe care le am prin energia lui Mercur din Berbec, îmi pot trasa în minte o schiță imaginară despre locurile în care vreau să ajung în această viață, alături de cine și către ce vreau să mă îndrept. Iar toate acestea vor trebui să aibă la bază sufletul și o dorință a binelui suprem al tuturor. La fix o zi după, pe 11 martie, Venus, zeița frumuseții, dar și arhetipul care ne vorbește despre banii lichizi și despre iubire, intră în casa 11 în Pești. Venus în Pești este o energie confortabilă și atrage magnetic iubire romantică sau prosperitate sau modalitatea prin care mă pot afilia unor grupuri de oameni care sunt curați la suflet, alături de care să pot păși în viitor. De unde îmi pot proveni și resursele mele materiale. Pot începe acum niște proiecte care sunt de suflet, care sunt pure și vizează binele tuturor suprem, pentru că acestea vor fi foarte sustenabile în viitorul meu.
Și când spun sustenabil, mă gândesc la Saturn, care se regăsește aici în casa 11-a, dar și la Neptun, care tot aici în Pești, în casa 11-a, se regăsește pentru voi. Neptun, pe de-o parte, ne spune visăm cu ochii deschiși la imposibil, iar pe de cealaltă parte Saturn spune totul poate deveni realitate, tot ce tu îți imaginezi acum poate deveni realitate, dar dacă tu depui un efort sustenabil pentru a te îndrepta către acele lucruri și ești serios și matur. Prin grupuri mari de oameni, prin rețele mari de oameni puteți întâlni acum pe cineva în viața voastră cu care să legați în primă fază o frumoasă prietenie, pentru ca mai apoi să vă dați seama că această frumoasă prietenie se dezvoltă într-o frumoasă relație de iubire. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre bani care să vină acum din proiecte pe care voi le faceți și care au cauze nobile în spate. Poate fi vorba și despre acțiuni caritabile, despre a fi un bun om, a avea suflet mare, să întâlniți oameni care sunt buni la suflet și care nu au nimic de împărțit cu voi, ba chiar vă întind o mână de ajutor necondiționat. Pe 20 martie, odată cu intrarea soarelui în Berbec, sărbătorim și echinocțiul de primăvară, iar soarele intră în casa voastră a 12-a. Vine și aduce lumină în acele chestiuni sau provocări pe care voi le aveți și pentru care poate vă zbateți sau care poate vă obosesc mental. Întrebări existențiale la care acum găsiți răspunsul sau ceva ce știți doar voi acum poate căpăta formă în planul fizic. Planurile la care vă gândeați pot fi acum inițiate sau în cazul în care aveți provocări cu sănătatea, căci casa aceasta a 12-a mai vorbește și despre sănătate sau despre a fi spitalizat, acum se pot termina pentru că vă recăpătați energia și vitalitatea în corpul fizic. Pe 23 martie, Marte, guvernatorul Berbecului, planeta acțiunii, intră în Pești în casa voastră 11-a. Planeta Marte nu se simte foarte bine în Pești pentru că este un amestec între apă și foc. Este o energie mai lentă, dar este și o energie care vă dă vouă acum răgaz să faceți lucrurile care chiar contează pentru voi și pentru sufletul vostru cu adevărat. Marte în Pești este o energie care se uită către romanță, către iubire. Poate aveți parte de cineva foarte romantic care vă curtează. Marte în Pești este o energie foarte boemă. Este conectarea și reconectarea cu oamenii. Puteți avea parte de călătorii în natură. Puteți avea parte de ieșiri la spectacole, de conferințe, de fel și fel de întâlniri cu oameni care să vă inspire și pe care să-i inspirați voi la rândul vostru. S-ar putea să vă simțiți un pic confuzi în legătură cu viitorul sau în legătură cu ceea ce se petrece în aceste momente la nivel de umanitate și să nu vă simțiți neapărat energici sau să aveți senzația că totul este în zadar. Aceste lucruri pot fi depășite fără dar și poate, mai ales că pe 25 martie vom avea parte de eclipsa de lună din balanță sau de luna plină din balanță, care pentru voi se produce în casa a 6-a. Balanța este semnul relațiilor, este semnul diplomației, iar casa a 6-a vorbește despre sănătate, rutină, despre mentori și oameni care ne pot ajuta în această viață, despre animalele de companie, dar și despre colegii de serviciu sau lucrurile pe care le facem noi în mod recurent. O lună plină vine cu finalitate și cu o concluzie clară. Ceva se încheie la nivel de rutină și poate avea legătură cu tot ceea ce am enumerat. Animale de companie, mentori care pot pleca din viața voastră sau perioada în care nu ați avut un mentor și puteți întâlni pe cineva care să vă ajute acum. În momentul în care în mintea voastră se instalează acea stare de deznădejde care să vă arate drumul către viitor și care să vă inspire un pic de încredere. Pentru alții dintre voi trebuie verificată rutina, trebuie să înțelegeți ce faceți la nivel de rutină și cum și unde poate vă autosabotați. Mai ales că această casă ne vorbește și despre sănătate. Dacă nu suntem atenți la lucrurile pe care le facem în mod recurent zi de zi, ne poate afecta sănătatea.
Această casă ne vorbește și despre dușmani declarați, despre faptul că ne putem convinge acum dacă ne regăsim în cercurile de oameni potrivite pentru noi și pentru viitorul nostru, sau dacă oamenii alături de care lucrăm în fiecare zi sunt buni la suflet sau ne poartă interesul. Tot aici, în cazul în care aveați o idilă cu cineva de la locul de muncă, pot apărea mici provocări, fie să treceți la următorul nivel, fie să fiți descoperiți sau să se încheie acea idilă în cazul în care există așa ceva. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să aveți parte de iubire și de tot ce este mai bun și să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Taur martie. Avem Scorpionul, semnul opus vouă și casa a 7-a. Ceva la nivel de relații cu ai voștri colegi de serviciu, relații cu ai voștri clienți, cu partenerul vostru de viață stabil sau cu partenerii de afaceri, iese în această lună la suprafață pentru ca voi să corectați. Unde? În rutina voastră. Este o predispoziție care pare să fie în proporție de 90% potențialul cel mai apropiat de manifestare. Casa a 8-a. Poate avea legătură cu niște bani, poate avea legătură cu niște taxe, cu niște impozite, poate avea legătură cu niște contracte, inclusiv cu cel de căsătorie în cazul în care sunteți căsătoriți cu cineva, poate însemna și divorț, poate însemna și pensie alimentară, poate însemna desfacerea unui contract de muncă, semnarea altui contract de muncă, pe lângă o sumedenie de alte lucruri. Taur martie. Ce ne mai spune energia? Ceva legat de siguranța voastră materială poate fi aici. Avem perspectivă. Dacă voi vă schimbați perspectiva și modalitatea prin care priviți lucrurile în fiecare zi, la nivel de rutină, aveți foarte mari șanse de succes. Și uite că aici ne vorbește această carte fix despre ajutorul pe care îl putem primi de la ceilalți, astfel încât să ne descurcăm și din perspectivă legală și la nivel de relație cu partenerii de afaceri sau cu ai voștri clienți sau cu partenerul vostru de viață. O perspectivă nouă. Ghidare. Da, pentru că voi aveți axa 12 activă, cea a sănătății și cea a transcendenței, unde veți avea în această lună interacțiune cu diversi oameni, cu diverse personalități, să le spunem așa, unde voi veți avea ocazia acum să vă convingeți care este drumul potrivit pentru voi în viitor. Pot apărea în viața voastră oameni care să vă ajute să ieșiți dintr-o anume încurcătură sau intuiția voastră va lucra la maximum în relațiile voastre, astfel încât să știți ce aveți de făcut pe mai departe. Și aici uite că vorbeam despre măști și despre serviciul vostru. Ceva ce are legătură cu serviciul vostru poate ieși în această lună la suprafață, unde să vă dați seama dacă ceea ce faceți este de viitor sau nu, unde să vă dați seama dacă vă mai doriți să activați în acest domeniu sau nu, sau unde se pot petrece niște lucruri care pe voi acum să vă avantajeze. Sau mai poate fi că ceea ce se petrece în luna martie la locul vostru de muncă, în zona aceasta a banilor celorlalți, a contractelor deja semnate, vă oferă vouă o nouă perspectivă și la nivel financiar, dar și la nivel de colaborare, relații conștiente 1 la 1, pentru al vostru viitor, unde acum puteți să vă faceți niște planuri, voi, în liniștea voastră și în mintea voastră, planuri care pot lua contur și pot căpăta formă în viitor, dar să le păstrați pentru voi înșivă. Cel puțin pentru moment. Să vedem mai departe. La nivel de relații avem soarele. La nivel de plan material avem regina de spade. Și la nivel de stare emoțională sau sănătate avem eremitul. La nivel de relații, soarele, dacă sunteți singuri, puteți acum să vindecați niște răni din trecut, niște răni karmice prin schimbarea perspectivei cu ajutorul oamenilor pe care îi aveți în preajmă, oameni care să fie sinceri sau să descoperiți niște lucruri din trecutul vostru, din neamul vostru,
care v-au afectat viețile și v-au împiedicat până acum să aveți o relație stabilă. Poate apărea cineva în viața voastră care să fie suflet pereche și să vă ajute pe voi de acum înainte să faceți niște pași siguri, să vă simțiți în siguranță într-o relație care este una de parteneriat de suflet. Poate veni această lună pentru voi cu parteneriat, poate veni această lună cu o sarcină dacă vă doriți aceste lucruri. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile. Pentru unii dintre voi poate însemna aici separare. Separare, dar în termeni amiabili, separare de comun acord, pentru că ne dăm seama că nu mai avem un sens și o direcție comună, rămânem prieteni sau cunoscuți și fiecare își vede de drumul propriu. Pentru alții dintre voi poate însemna că în cuplul vostru, acum la nivel financiar, vă echilibrați atât voi cât și partenerii voștri de viață, că aveți o perspectivă nouă despre viitorul vostru, despre ce aveți de făcut de acum înainte și în relația voastră, unul la unul, dar și în relația voastră cu ceilalți. Vă faceți niște planuri de viitor care sunt optimiste, sustenabile și palpabile. Poate însemna și pentru voi o sarcină. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, puteți afla niște informații despre persoana de care v-ați separat. Unii dintre voi vă puteți simți fericiți că nu mai sunteți în acea relație, iar pentru alții dintre voi persoana respectivă poate avea acum tăria și curajul să vină în întâmpinarea voastră cu niște informații care pe voi să vă bucure. Să stați de vorbă și să ajungeți la un acord comun. Să vedem mai departe. Avem cavalerul de bâte. Pentru cei care sunteți singuri în această lună martie, să aveți grijă că energia planetei Mercur în Berbec poate însemna încep să vorbesc cu cineva așa ca într-o joacă și dintr-o joacă așa ne vedem din când în când, să nu cumva să vă îndrăgostiți de persoana nepotrivită. Pentru alții dintre voi este fix vorba despre acea doză de curaj de care aveți nevoie să începeți să vă vedeți voi pe voi într-o lumină diferită, să vă schimbați perspectiva despre viață și despre relații pentru a nu vă mai bloca, pentru a putea lăsa calea liberă ca cineva nou să intre în viața voastră, pentru că există aici un blocaj, fie orgoliu, fie mândrie, fie ceva vibrație joasă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre un dute vino, este vorba despre niște planuri pe care tot vreți să le faceți sau despre niște discuții recurente pe care le-ați tot avut cu partenerul vostru de viață, care în această lună pot să prindă contur. Sau despre faptul că voi vă simțiți singuri în acțiunile pe care le întreprindeți, deși sunteți într-un cuplu, în timp ce partenerul vostru cumva este exclus sau se exclude pe sine, dar singur sau singură. Și în această lună puteți purta aceste discuții, da, sunt subiecte tabu despre care nu vorbiți în mod recurent, dar având eclipsa în casa 6 a rutinei, vor apărea aceste discuții pentru ca voi să clarificați niște situații pe care le aveți acolo în mod recurent și care vă tulbură liniștea casei, liniștea relației. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, atenție dacă cineva revine în viața voastră, că energia este mai degrabă sexuală decât una de suflet și această lună nu este despre aventuri, ci mai degrabă despre suflet, pentru că stăm în marea majoritate a lunii martie sub energia arhetipului pești, care este unul spiritual. Pentru alții dintre voi poate apărea cineva din trecutul vostru din senin, fără să se anunțe în prealabil această acțiune de a reveni în viața voastră și să aveți niște discuții, dar de natură interminabilă. Să vă dea un pic lumea peste cap. Să fiți preveniți și în această zonă pentru a ști voi ce vreți de la viață și de la viitorul vostru. Avem roata destinului pentru cei singuri, șansa să cunoașteți pe cineva cu care lucrurile să se precipite foarte tare, să fie o relație foarte accelerată, iar în cazul în care nu este neapărat stilul vostru, să aveți grijă la aceste lucruri, pentru că încântarea va fi una foarte mare, este foarte multă energie de foc aici, posibil energie de berbec, de leu, de săgetător și ulterior să vă dați seama că de fapt această relație nu este una care să țină și
și să dureze în spațiu și în timp. Însă dacă voi vă schimbați perspectiva și luați lucrurile la nivel de rutină, încet, de la zi la zi, atunci lucrurile pot deveni stabile și concrete. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre roata destinului, despre faptul că aveți un istoric împreună, despre faptul că s-ar putea să fie implicate aici niște discuții despre copiii voștri, poate unii dintre voi vă bănuiți partenerii de o eventuală aventură în afara casei. Pentru alții dintre voi poate fi o discuție foarte apăsătoare legată de viața voastră amoroasă, sexuală, pentru că avem și Scorpionul și Cavalerul de Bâte aici, care în această lună se poate rezolva, se poate vindeca sau se poate desluși. Pentru alții dintre voi este vorba despre curajul de a face ceva. Ați tot avut niște discuții, să începeți niște proiecte, să faceți ceva la nivel de familie, care s-au tergiversat, dar care în această lună pot căpăta contur, evident prin voința voastră și a partenerului vostru de viață. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, roata destinului vorbește despre o șansă, o potențială revenire, însă să fiți atenți, să fiți vigilenți, că cine revine din trecutul vostru acum s-ar putea să revină iute, rapid, deodată brusc și neprevăzut și cum vine așa să și plece. Dacă vă doriți revenirea cuiva, este indicat aici să construiți, să reevaluați baza, structura pe care a fost clădită anterior relația, pentru a putea căpăta o formă spirituală, pentru ca voi doi să puteți avea un drum înainte. Și aici avem Asul de Spade. Pentru cei care sunteți singuri, iată că este ceva concret, puteți întâlni pe cineva în această lună cu care să începeți o relație. Este o ocazie, o șansă prin intermediul unor grupuri de oameni, poate fi cineva de altă naționalitate față de cea pe care o aveți voi, poate fi cineva din străinătate cu care acum să puteți începe o relație de lungă durată, însă atenție, v-am spus, la această energie fluctuantă și la această tentă ușor sexuală. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre un armistițiu și despre un potențial divorț, dar și despre o lămurire, o discuție sinceră, o discuție decisivă, o clarificare, ceva ce trebuie discutat și nu mai poate fi amânat. Pentru alții dintre voi poate însemna acea hotărâre să faceți un pas înainte la nivel de relație, de familie. Apar niște schimbări aici care vă schimbă traiectoria, drumul, țara, poate destinul. Este o energie benefică. Atenție să nu luați hotărâri imprevizibil sau foarte rapid pe care ulterior să le regretați, pentru că acesta este Mercur în Berbec. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, după cum spuneam, cineva vă poate căuta așa pe nepusă masă, poate apărea din senin în viața voastră și pe cât de iute apare, pe atât de iute poate să și dispară. Iar pe voi acest lucru vă poate zgudui, vă poate scoate din starea de armonie în care poate sunteți acum. Să vedem mai departe. Taur, martie. S-au întors două. Inima și casa, uite, casa a șasea unde se produce eclipsa, și o persoană de aer sau un mentalist. Este vorba despre faptul că în această lună, la nivel de relații, foarte mulți dintre voi veți fi puși în niște situații sau se creează un cadru, un context prin care decizii importante cer să fie luate. Energia vă împinge să luați niște decizii importante care au legătură cu casa voastră, cu rutina voastră, cu partenerii voștri de viață. Niște discuții despre relație unde trebuie să fie egalitate sau unde în această lună trebuie să ne eliberăm de atașamente. Racul are atașamente în timp ce vărsătorul nu. Vărsătorul este complet detașat. Pentru unii dintre voi pot fi decizii critice sau decizii care nu mai suportă amânare, iar pentru alții dintre voi pot fi genul acela de evenimente care vă întăresc relația acum mai mult ca oricând.
Poate fi și achiziție de casă, poate fi și relocare în altă țară. Să aveți grijă, după cum spuneam, că cineva poate reveni din trecutul vostru cu această energie de mentalist și poate manipula ușor narativa, discuția dintre voi cu acest cavaler de bâte și să nu vă lăsați voi afectați. Și dacă vine cineva înapoi cu care ați avut o relație de iubire, cel mai important în această lună este să aveți discernământul foarte activ și să vă gândiți foarte intens și foarte serios la viitorul vostru. Când s-ar putea petrece sau la ce să fiți voi atenți ca și timp în relații. În această primăvară aceste lucruri pot să ia amploare. Încep acum în luna martie și pot lua amploare acum că începe anul nou astrologic. În zona planului material avem regina de spade și aici este vorba despre contracte care trebuie evaluate, reevaluate, despre sinceritatea partenerilor de afaceri, despre sinceritatea colegilor de serviciu, despre salariul meu, dacă este unul corect sau pot negocia, renegocia, despre un nou contract de muncă, despre niște chestiuni legale sau despre un divorț pentru unii dintre voi, care în această lună se poate finaliza cu un partaj pentru care aveți nevoie de ghidare, de oameni care să vă sfătuiască pentru a nu fi defavorizați. Avem pajul de spade, o analiză nouă, o cercetare nouă, niște cursuri noi sau niște documente care trebuie evaluate, reevaluate. Justiția, iată că aici se pare că pentru unii dintre voi este vorba despre o separare cu acte în regulă care se poate încheia, separare unde se poate discuta despre pensie alimentară, partaj, despre tutela copiilor, despre faptul că s-ar putea să vă fie testate limitele și despre faptul că va trebui într-o oarecare măsură să fiți permisivi sau să vă adaptați la niște lucruri noi. Ne-a căzut din pachet înalta preoteasă, să vă folosiți intuiția, dar pe de altă parte, dacă aveți vreun sentiment în această lună, dacă intuiția, o voce vă spune, fiți atenți la ce semnați, să fiți, pentru că va fi vocea voastră interioară care vă ghidează. Pentru alții dintre voi, aici sunt niște informații care ies la suprafață, care vă ajută în ultimul moment. În zona financiară, în zona planului material, în caz de divorț, în caz de partaj și pajul de cupe. Până la sfârșitul lunii veți avea rezultate bune, veți fi foarte bucuroși de modalitatea în care s-au desfășurat lucrurile în viața voastră pe parcursul acestei luni. În zona emoțională, aici avem eremitul. Eremitul ne vorbește despre a fi retrași, despre introspecție și această energie este cea din casa 6. Eremitul este omologul arhetipului Fecioară, unde voi veți avea eclipsa de lună pe parcursul acestei luni, dar și despre faptul că veți avea energia berbecului activată în casa a 12-a, unde vă căutați drumul. Drumul către a mă simți în siguranță, a avea bani, stabilitate și confort și despre faptul că nu prea știu către ce să mă îndrept în viitorul meu. Chiar dacă viitorul pare nesigur, voi aveți capacitatea de a vă clădi, de a vă asigura un trai bun, sigur. Uite, aici poate veni cu o provocare la nivel de sănătate sau să faceți în așa fel încât să aveți grijă dacă depuneți efort zi de zi în rutina voastră, la locul de muncă sau în toate activitățile pe care le aveți voi de făcut, să nu uitați să vă menajați. În permanență să vă fie clar că trebuie să aveți grijă de sănătatea voastră. Unii dintre voi, după cum spuneam, s-ar putea să vă simțiți fără vlagă sau epuizați, deși energia berbecului este o energie bună, ne vitalizează. 8 de monede. Poate avea legătură cu locul vostru de muncă sau cu planul acesta financiar, unde, după o lungă perioadă de timp, voi respirați ușurați. Sau puteți să vă faceți acum niște planuri noi de afaceri sau la locul de muncă. Puteți cere o mărire în cazul în care ați aștepta foarte mult timp pentru că nu vă mai descurcați la nivel financiar. Sau poate grijile voastre sunt de natură financiară și în această lună
Este important să vă faceți un plan, să vă gândiți mai deschis, să vă schimbați perspectiva despre viață și cum ați putea să vă rezolvați dubiile, frământările sufletești. Și soarele, pentru că aveți foarte multă intuiție și cale liberă, siguranță materială. Voi, Taurul, înseamnă confort financiar. Cu cât veți avea mai multă încredere în voi înșivă, cu atât veți fi și mai bine văzuți, dar și la nivel de sănătate s-ar putea unii dintre voi să fie nevoie să interveniți. Pentru alții dintre voi s-ar putea cu animalele de companie să vizitați medicul veterinar în această lună sau să fie vorba aici despre faptul că voi singuri purtați o responsabilitate, fie la locul de muncă, fie acasă, și în această lună să puteți discuta deschis despre aceste lucruri pentru a vă putea descărca sufletul. Este foarte importantă luna martie pentru voi, pentru că veți avea foarte multe tranzite în zona idealului, în zona visurilor voastre și în zona viitorului. Cumva se activează, da, și prin casa a 12-a, unde este Berbecul și nodul nord, traiectoria pentru următorul an, pentru următorii 18 ani, întrucât eclipsa se va regăsi în casa a 6-a a balanței, unde se află nodul sud în tranzit acum. Și pe 9 martie va mai avea loc o quadratură între Marte, care se află în Vărsător la acea dată, dar quadratură pe care o face cu Uranus, care se regăsește în casa 1 la voi. Și Uranus în casa 1 spune schimbarea perspectivei, trebuie să mă schimb, trebuie să schimb urgent ceva la mine sau în viața mea acum pentru a putea face față acestui viitor incert sau situațiilor din viața mea care pot apărea. O quadratură este un aspect tensionat, dar care ne scoate din zona de confort și ne ajută să ne eliberăm de atașamente. De ce? Pentru că, uite, mai ales la nivel financiar, voi aveți acces la această țeavă a abundenței. Și aici avem jurnalistul, vești care pot veni către voi sau este nevoie să cercetați niște lucruri. Fie la nivel de sănătate, să faceți niște investigații medicale, și veți fi bine ulterior. Fie la nivel financiar, este nevoie să faceți niște cursuri sau să faceți niște investigații, să vă interesați despre un potențial nou loc de muncă. Și încă o carte pentru Taur, luna martie. Gaia, planeta Pământ și numărul 4, Venus, guvernatoarea voastră. Va fi o lună foarte importantă în care să nu acționați imprevizibil, ci mai degrabă cu lecțiile făcute în absolut tot ceea ce vreți. Nu este o lună în care să vă purtați impulsiv. Vorbim aici despre balanță și echilibru, dar și despre chestiuni care au legătură cu pământul, cu poate casa în care locuiți, pământul pe care vă aflați, țara în care vă aflați. Și vulturul, provocările care vin către voi sunt puse aici pentru ca voi să vă dezvoltați și spiritual, dar și în planul fizic, despre vești bune, despre desnodământ optimist, dar și despre faptul că trebuie să schimbați ceva în viața voastră, să provocați statusul quo, să schimbați ceva. Adică rutina voastră clar necesită o schimbare și fiecare dintre voi va ști despre ce este vorba în funcție de ce și cum se petrec lucrurile în viețile voastre acum. Este o lună a prezentului și a viitorului pentru voi. Talismanele. Uite, sunt ușor de distras cu energia pe care o aveți în casa a 12-a cu Mercur acolo. S-ar putea să nu fiți foarte concentrați, să vă simțiți obosiți mental și să pierdeți din vedere lucrurile care contează cu adevărat. Este vorba despre faptul că nu sunteți relaxați, sunteți mereu tensionați și va fi foarte important să luați pauză. Atunci când simțiți că sunteți epuizați, luați o pauză, vedeți? Luați o pauză, pentru că altfel veți somatiza cumva în corpul fizic, inclusiv iritații, nu știu, urticarie, ceva la nivel de piele și la nivel de piele când apare ceva este vorba despre anxietate de separare sau despre a nu pierde, a nu mă simți în siguranță.
Unii dintre voi s-ar putea la picioare sau este vorba despre o schimbare care trebuie musai făcută. Să închideți un cerc, să terminați ceva, să finalizează ceva sau să încheiați voi conștient ceva. Aici, pe de-o parte, sunt nebun după dulciuri, am o adicție, nu pot să nu mănânc dulce, atenție, și la paraziți intestinali, dar și la rezistența la insulină. Iar pe de altă parte, cineva este foarte nebun după voi, este îndrăgostit sau vă face ochi dulci, vă spune lucruri în permanență și nu se dă bătut. Serotonina, hormonul fericirii, uite, s-ar putea unii dintre voi să mâncați impulsiv sau atenție că aveți nevoie de stimulente pentru a fi bine. Aici, când vă simțiți epuizați, să căutați surse de energie la nivel de sănătate în dulciuri sau în zahăr. Atenție la aceste lucruri. Pe de altă parte, cineva poate veni acum către voi dintr-o dată brusc, da, fără să ceară voie și să vă bucure acest lucru. Uite, să vă facă să vă simțiți bine, atrăgători. Pentru alții dintre voi aici este o chestiune legată de mașină. S-ar putea să aveți nevoie de o revizie sau să fiți atenți la mașină, la ulei, la motor, la circuite, la mesajele din bordul mașinii. Cineva își face resimțită prezența în viața voastră sau poate aflați niște vești, vă conectați voi așa mental cu cineva din trecutul vostru, dar atenție că vă duceți pe un terminat, unii dintre voi, și trebuie să schimbați acel lucru, să lăsați în urmă trecutul. Uite, vă lucrează aceste gânduri la stima de sine, cu Mercur în berbec acolo. Este ca și când nu știu cine sunt fără tine, iar în această lună puteți afla mitul cenușăresei, un eveniment care din cum era și cum credeți voi că devine mai frumos. Uite, niște reparații la mașină sau pur și simplu niște reparații, sau să vă schimbați voi modul de a gândi. Nu, niște reparații posibil în casă să fie pentru unii dintre voi sau niște renovări pe care le puteți face. O călătorie în afara țării pe care o puteți planifica, plăti sau chiar să o faceți. O vizită pe care o puteți primi sau voi plecați în altă țară. Pare a fi ceva de genul UK, Anglia, Statele Unite. Însă nu ne rezumăm doar la aceste țări. Alții dintre voi într-un oraș cu apă. Atenție la circuitele electrice pentru unii dintre voi. Sau la faptul că vă strânge ceva ori la glanda tiroidă. Marte în pești. Este o lună în care îți vă faceți planuri de viitor, dar solide, nu la visat cu ochii deschiși. Ești raza mea de soare, unii dintre voi puteți primi declarații de iubire, ceva ce ați aștepta foarte mult timp acum să fie ca o muzică în urechile voastre, cineva vă spune ce frumos ești, vă validează sentimentele, stima voastră de sine crește. Uite, ceva se poate repara sau în relația cu ai voștri copii va trebui să vă folosiți intuiția sau copiii voștri aici. Uite, termină ceva, se înscriu la niște studii sau sunteți stresați pentru că urmează niște examene, poate fi pentru unii dintre voi, se închide o karmă, dar deznodământul și viitorul este în mâna voastră acum, Saturn în pești. Și odată cu această lună, să știți că de la lună la lună noi avem șansa de a ne schimba viața și viitorul. Ceva foarte rapid apare aici în viața voastră. Apar niște evenimente neprevăzute în această lună care vă duc către închideri de cicluri. Și inițiala L. Pentru unii dintre voi poate însemna lumină, vă vine o idee care vă salvează, iar pentru alții dintre voi poate însemna ziua de luni. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună martie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!